Um, Stăm de vorbă cu mama unei consumatoare de droguri și o vom ruga să ne spună mai întâi, să ne prezinte care este situația actuală, ce i s-a întâmplat recent și cum s-a ajuns, foarte pe scurt. Bună ziua! Noi ne confruntăm cu problema asta de aproximativ 20 de ani. Timp în care am trecut prin multe povești și toate urâte. La început am negat că există problema asta. Cred că toți părinții trecem prin asta. După aceea încercăm să găsim soluții care, vedeți, după 20 de ani nici acum nu le găsim. Încă mai le căutăm și mai sperăm, cu toate că te ridici așa la cer că ai niște speranțe și crezi că se rezolvă totul, după care totul se prăbușește, poate chiar după o jumătate de oră sau o oră sau 2 ore. Cam asta e situația noastră. Ok. Când v-ați dat seama că fiica dumneavoastră este consumatoare de droguri? Tatăl ei era bolnav, chiar în anul acela și murit, a vârsta de 36 de ani. Mi-a spus o colegă de școală, prietenă de familie, că consumă droguri, la care am spus, nu e adevărat, nu se poate așa ceva. Ce vârstă avea? 16 ani, n-aveam niciun fel de informație despre droguri. Ce ați gândit atunci când ați aflat chestia asta? Este teribilismul din liceu și, mă rog, fiecare încearcă să iasă în evidență. Dar sub nicio formă nu m-am gândit că consumă droguri. Ați încercat să o ajutați în momentul ăla sau pe parcurs? În momentul ăla am privit oarecum cu ușurință acum că mă gândesc în urmă. Credeam că există soluții și credeam că există tratament. Am încercat să o ajutăm, întreaga familie, familie spunând eu, fratele meu, nepotul, cumnata, mama, tata, toată lumea a încercat să o ajute. Prin diferite metode. Dus la școală, adus de la școală, mers pe la instituții, bătut la ușă și, în afară de faptul că îți spuneai povestea și te împroșcai cu noroi, nu găseai niciun fel de rezolvare, poate nici ei nu erau pregătiți acum 20 de ani. Soluții extreme, legată în casă, cu teama că cineva va afla și va spune cum, domne, sechestrez copilul. Urmărită 24 din 24, deci făceam cu rândul, pentru că dacă consuma anumite substanțe nu dormea nici, în 24 de ore nu dormea deloc. Sau avea perioade când la fratele meu a stat 4 ore în picioare nemișcată și toată familia a păzit-o. Dar astea nu au avut niciun rezultat. Cum este afectată o familie a unui consumator sau unui dependent de droguri? Se schimbă total viața. Deci totul se învârte în jurul lui. Începând de la teama de a nu primi acel telefon. Eu numesc acel telefon când te anunță cineva că a murit. Deci asta este o teamă care cred că orice părinte de consumator o are din momentul în care conștientizează ce înseamnă consumul de droguri. Iar eliminând acest lucru, nu poți să-l lași singur în casă. Nu poți să pleci de acasă, să-ți lași geamul de la fereastră rabatat, pentru că s-ar putea să intre în casă în lipsa ta, să fure sau s-ar putea decât să se adăpostească și să lasă o țigară aprinsă pe canapea să ia casa foc, să lasă o oală paragaz să fiarbă până când fierbe și oala și aragazul și bucătăria. Dacă pe un copil de 6 ani îl supraveghezi cât de cât să nu-și facă rău, pe un dependent de droguri îl supraveghezi de 10 ori mai mult ca să nu-și facă lui rău și să nu facă nici familiei rău. Legat de chestia asta, cum vă văd prietenii sau vecinii, cum sunteți priviți? Sau, cum ați spus,
când vă duceți să încercați să rezolvați chestia asta într-o instituție care ar trebui să vă ofere ajutor? Spun decât ce am trăit eu. Instituțiile, după părerea mea, nu sunt pregătite. Pe semne că oamenii care lucrează acolo sunt oameni cum se cade, dar sunt depășiți de situație. Asta ce e referitor la instituții. Ce ține de prieteni, eu sunt un om norocos, că am prieteni buni, prieteni de 10 de ani, care știu situația și mă susțin așa cum pot și mă înțeleg și mă acceptă, în primul rând. Dar și cu toate astea, de exemplu, dacă mergem în vizită undeva împreună, dispar poșetele, doamnelor. Se închid ușile de la dormitoare unde probabil prietenii mei își țin bunurile mai de valoare. Dacă înțelegeți ce vreau să spun. De frică ca nu cumva să fure, pentru că un dependent de droguri este așa o parie din asta de care trebuie să ne ferim și chiar și eu consider că trebuie oarecum să te ferești, pentru că fură sau face tot felul de lucruri care nu sunt ok. Iar de vecini, majoritatea locuind mai nou într-o zonă, nu-mi cunosc problema și nici nu-mi doresc să o mediatizez, nu că, nu știu, m-ar defăima pe mine, pentru mine lucrul ăsta nu mai contează. Dar vecinii vechi, unde locuiam, mă opreau pe scară și mă întrebau cum de poți să accepti așa ceva, cum de poți să nu-ți ajuți copilul, ce mamă ești, ce... și tot felul de... Depășești, cu timpul astea le depășești, nici nu contează. Important ar fi să găsesc o soluție, nu să stau să-mi consum energia ce crede vecina. Măcar am o putere să spun, lasă măcar să nu ai vreodată, nu știu, puterea să înțelegi lucrurile astea, că le înțelegi decât atunci când le trăiești pe propria piele. Lasă-le să le trăiesc eu și tu cu părerile tale. Puteți să ne spuneți câteva dintre episoadele mai grave sau mai marcante, mai dificile pe care le-ați avut cu Deci, în perioada când consuma frecvent legale, aveam un magazin în capătul străzii care era transformat într-un non-stop cu produse de plafar, numeau ei, sau îngrășământ pentru flori. Nu știu statul cum a acceptat la vremea respectivă să accepte așa ceva în condițiile în care, dacă, eu știu, ți se ofilește o mușcată, nu-i nevoie să te duci la 2 noaptea să-i pui îngrășământul. De la legale avea niște halucinații în care ea trăia episoade din astea foarte violente, că familia o mitraliază, că cineva vine cu toporul și îi taie capul, sau că unul din membrii familiei la care ea ține trăiește toate lucrurile astea și ea vrea să apere. S-a închis în lift, a urlat în liftul ăla până a venit toată circa de poliție și tot cartierul să o scoată de acolo și 3 polițiști n-au putut să o imobilizeze. Sau un alt episod, când, de exemplu, locuia în alt stat, cu un copil de 1 an și ceva, se închidea în baie și făcea doza, iar copilul plângea 2 ore la ușa băii. Sunt multe, nu știu ce aș putea să... Când vii acasă și vezi că îți lipsește PlayStation-ul nepotului, că l-a luat și l-a dus la amanet. Când îți cauți lucruri de valoare, nu neapărat de valoare, că un inel de aur de 2 milioane nu pot să spun că e de valoare. Totuși vrei să ți-l pui pe dege și nu mai găsești. Sau când începi să cauți lucruri, nu le găsești, instantaneu te gândești, l-a luat și pe ăla. Poate nu l-a luat, dar așa gândești în secunda aia. Poate nu l-ai căutat bine. A vrut să se lase de droguri? A încercat chestia asta? Sau a Da, avut cu perioade siguranță. în care s-a lăsat? Da, cu siguranță cred că vrea. Nu pot să înțeleg ce e în mintea lor. Pe semne că plăcerea e atât de mare încât nu poate renunța la ea. Dar în momentul în care își dorește să se lase de droguri, obosește să caute sursa de finanțare. Deci te trezești dimineața, știi că ai rău și trebuie să te duci să faci rost de bani. În condițiile în care un om normal are un serviciu și este remunerat pe o lună întreagă cu o sumă de, acea sumă nu ajunge pentru consum.
Și atunci trebuie să faci tot felul de lucruri. Să furi, să te prostituezi, să înșeli, tot ce poți să faci rost de bani. Și asta trebuie să o faci zilnic. Și când a încercat să se lase, puteți să ne spuneți așa, cam ce perioade a avut fără consum în care s-a lăsat? Așa, fără consum, au fost perioade foarte scurte. Odată un substitut cu metadonă și cred că a durat aproximativ, să zic, în mare 10 zile, după care a început să combine consumul de metadonă cu droguri. A fost obligată să renunțe la consum pentru că a fost arestată aici în țară, dar acolo nu sunt convinsă că nu intrau droguri. De fapt, ca să fiu sinceră ce cred, sunt convinsă că intrau droguri în penitenciar. Îți dă o anumită cantitate de drog, un alt condamnat și tu îi faci anumite servicii pentru că nu ai bani să-l plătești. Îi speli, eu știu, alte servicii care se fac acolo. Tot așa o pauză de 3 ani aproximativ, fiind arestată într-un alt stat unde acolo sunt sigură că nu a consumat, dar după eliberare, pauza de abstinență a fost de maxim o lună, după care a revenit. Se caută între ei, se găsesc între ei, se cunosc după limbaj, după privire, după comportament, că ea pierduse relațiile cu toții foștii prieteni de consum. Dar a fost foarte ușor să rea legăturile. Puteți să faceți o comparație între perioada în care a consumat heroină și perioada în care a trecut pe legale? Catastrofă. Catastrofă. Dacă consuma heroină, stătea și lâncezea, dormea, picotea acolo în pat, nu era recalcitrantă, nu era violentă. Singura problemă să aibă a doua zi doza. Când a consumat legale a fost haos, catastrofă. Nu știu cuvântul, nu există cuvânt. Îl transformă pe acel consumator legalele. Cu halucinații, cu schimbarea privirii, schimbarea fizionomiei, tremur, ce să vă spun, alt om cu care nu poți, pur și simplu nu poți să ajungi la o înțelegere. Știți cumva mai recent, a trecut pe heroină sau heroina e amestecată cu legale sau cum? Nu, eu datorită acestui fapt că sunt mama unui consumator, știu foarte multe despre droguri. Nu cred că sunt eu singura care le știu. Mă întreb de ce poliția nu știe măcar cât știu eu. Eu vă pot duce în locații unde se vând droguri, cum se vinde la noi la magazin Pătrunjel. Legalele sunt amestecate și se vând vrac de 2 lei, de 3 lei, de 5 lei, care Dumnezeu știe ce e în legalele alea. Iar heroina, la fel. Știu locuri, deci eu vă pot duce acolo să vă cumpărați eventual, nu știu. În momentul în care a încercat să se lase, a primit un fel de ajutor din orice direcție? Nu, ajutorul din partea statului este superficial, este un fel de, n-aș vrea să mă joc cu cuvintele și nici să folosesc cuvinte mari, dar pare așa ca o spălare de bani. Nu este pentru a atinge un scop. Este pentru a exista, că bănuiesc că poate de undeva trebuie, sau este impus lucrul ăsta, trebuie să avem și lucrul ăsta. Dar dacă îl avem, nu-l facem cum trebuie. Ok, deci e pe hârtie cum ar fi. E pe hârtie, da. Că tot ați atins subiectul cu statul, cum credeți dumneavoastră că îi vede statul pe oamenii ăștia? Și cum îi ajută? Dacă îi sprijină? Nu îi sprijină în niciun fel. Dacă statul nu sprijină oamenii bolnavi de cancer sau, eu știu, boli din astea care nu ți le-ai provoca singur, cum ar sprijini un consumator de droguri? Este etichetat așa, un drogat. Și atât. Un drogat de la care mai ai și pretenții. De exemplu, ca să intri într-un sistem de substitut, să zicem de metadonă,
îți trebuie carnet de sănătate sau asigurări de sănătate. Cum poți avea asigurări de sănătate tu care nu ești în stare să ai un serviciu? Nu ai cum. Sau ai nevoie la spital, am fost la unul dintre spitalele respective care se ocupă cu așa ceva și la fel îi trebuiesc acte. Ei nu au acte, că și le rup. Când consumă legale, își fac franjuri absolut tot ce înseamnă act, haină, geantă, pantof, mobilă, bucățele. Bucățele așa, bucățele de 1 centimetru. Și atunci nu ai ce să faci, pentru că nu te poate identifica, nu existi. Ce credeți că ar trebui să știe lumea despre consumatorii de droguri? Ce le-ați spune? Cum credeți că Vă referiți la cei care nu au legătură cu consumatorii de droguri și ar fi... Pentru că oamenii ăștia sunt și în instituții, oamenii ăștia sunt și vecini. Da, nu, este foarte greu. N-ai ce să le spui. Să le spui să te înțeleagă? Cum să te înțeleagă? Un consumator de droguri face mult rău. Face rău și familiei. Face rău și vecinul. Ce să-i spun lui vecinul? Te rog frumos să înțelege-mă că dacă intră fimea pe la tine în casă și îți fură ceva, nu te supăra că e consumatoare. Ce poți să le spui? Dacă eu știu, jignește sau nu este cazul nostru, să-i spui omului să te înțeleagă? Dacă noi nu găsim soluții care ne-am lovit de problema asta, nu știu cum am putea avea pretenții vis-a-vis de ei. Nu știu, dacă omul este sub influența drogurilor, eu aș spune, nu-i provocați și încercați să vă feriți. Pentru că un drogat nu este el în stare, nu știu cum să mă exprim, nu vrea să-ți facă rău intenționat. Este deasupra voinței lui, dar cu toate astea face rău. De jur împrejurul îi face rău. Ce sfaturi ați putea să-i dați dacă aveți familiilor care au un dependent? Răbdare și tutun. Nu știu ce să spun. Dacă există fonduri suficiente la familia respectivă, să poată la lung să susțină un tratament psihologic, s-ar putea să dea rezultate. Să nu abandoneze lupta atunci când a pierdut cât o bătălie, nu s-a sfârșit, n-a pierdut războiul. Se pierde cât o luptă, se pierde frecvent. Faci, merge totul bine, după care, să prăbușește tot, o iei de la capăt. Să ai răbdare și perseverența asta și să te obișnuiești cu gândul că e o cruce care trebuie să o cari. Pentru tinerii care încearcă diverse substanțe, ce le-ați... Niciodată. Nici măcar de curiozitate, nici măcar de teribilism, nici măcar de să considere drogul că ar fi, nu știu, o otravă foarte puternică, letală. Doar că asta nu se întâmplă, în secunda 2 sau peste o oră. Dar în ani, consumul de droguri, după părerea mea, are 2 căi. Ori ajungi la pușcărie, ori ajungi în pământ. Cale de mijloc, stânga-dreapta, nu există. Dumneavoastră ce știți despre droguri și dependențe? Ce ați învățat din toată chestia asta? Cum o priviți situația asta? Păi din experiența fiicei, că e consumatoare. Să începe cu ce a început ea, nu spun că este o regulă, cu heroina care la început este fumată, după aceea prizată, după aceea injectată. Nu mai este suficient. V-am spus, în perioada aia au apărut legalele, care le-a prăjit creierul, dar eu consider că în cazul ei, nu că a ajuns la un
stadiu intelectual sau de maturitate, la care a stagnat, dar ceva s-a prăjit acolo. Nu este o tâmpită, adică știe 5 limbi străine. Nu este un copil retard, dar ea n-a mai ajuns să se maturizeze. După acel consum de legale a rămas totuși la un stadiu de adult din ăsta infantil. Și pe urmă, în funcție de posibilități, există heroină, există pastile, ecstasy, există ciuperci pe care le mestecăm și ne dă senzații halucinogene. Există foarte multe lucruri. Ok, și despre dependență? În momentul în care Nu trebuie încercat, nu trebuie să ajungi. Dependență, vă spun, tot ceea ce discut cu dumneavoastră este pur opinia mea. Nu sunt teorii, nu sunt, nici n-am dreptul să trag eu teorii, să spun că, dom'le, așa este. Nu sunt soluții pentru asta. Și cer o stare... Aici nu sunt soluții. Noi în 20 de ani nu am găsit soluții. Ok, și în ăștia 20 de ani puteți să ne dați câteva exemple de cam ce resurse și ce nevoi și ce probleme și ce lucruri sunt, ce presiuni sunt puse asupra familiei? V-am spus, viața familiei se schimbă din momentul ăla. Sunt momente când îi dai bani de drog că nu știi ce să faci, nu suportă durerile sevrajului. Sunt momente când îți vine efectiv să-l strângi de gât, să termini odată cu povestea asta. Sunt momente când nu poți să dormi noaptea că te gândești la suferința care o are și că nu poate să o depășească. În multe cazuri dorind să scape de lucrul ăsta, n-are cum. V-am spus, nu poți avea încredere, crești un copil și faci niște vise în timp că o să ajungă la maturitate și faci anumite lucruri. Nu mai faci lucrurile alea, nu mai există plan de viitor. Plan în care să poți să o incluzi, să-l incluzi pe consumator. Nu poți să te bazezi pe el. Este ca o afacere în care ai investit totul și ai pierdut. Și nu se poate recupera nimic. Dumneavoastră știți despre existența camerelor de injectare? Ce sunt ele, dacă există pe undeva? Am înțeles că sunt în Germania, aici nu știu. Ok. La fel, din experiența dumneavoastră, ce servicii v-ar fi ajutat sau ar fi ajutat-o pe fiica dumneavoastră să administreze problema mai ok, să fie ajutată să iasă și nu le-ați găsit? Atunci când a cerut ajutorul și a fost internată la diferite instituții, ar fi trebuit continuată, deci să-i se dea, nu știu, o șansă de a continua ceea ce a început. După ce te externezi, se termină totul, deci nu este o continuitate. În altă ordine de idei, în cadrul secțiilor de poliție, ar trebui făcut un departament aparte care să aibă informațiile necesare și să aplaneze anumite lucruri sau să intervină, cunoscând situația lor, a drogaților și a familiilor de drogați. Aici am avut probleme. Sunt băgați cu toții la oală într-un fel de, nu știu, sunt drogați, sunt criminali, nu este același lucru și nu trebuie să tratați la fel. În cadrul instituției de protecție a copilului, acești drogați, pentru că drogul, la noi cel puțin din ce știu eu, a apărut de ceva vreme, în cazul meu de 20 de ani, acești drogați au copii la rândul lor. Și acei copii trebuie protejați. Îi protejează bunicii, îi protejează familia, dar nu poți să-i protejezi de proprii părinți. Și atunci ai nevoie la protecția copilului, făcut tot așa un departament aparte, ca cei care lucrează acolo să aibă informațiile necesare, încât într-adevăr să poată ajuta. Vorbesc să ajute copiii drogaților. Ei suferă cel mai mult, acum sunt copiii care sunt încă copii. 4, 5, 6 ani.
Am văzut și acum dependentă cu burtică mare care o să nască și o să facă un alt copil cu copilărie distrusă. Aș putea să vă întreb ce se întâmplă în momentul ăsta cu fata dumneavoastră? După un incident care a fost acum o lună, eu înțepându-mă într-un ac de seringă ce-o fi consumat ea droguri, sau nici nu știu cum să mă exprim. Ne-am certat, ne-am bruscat nițel și am rugat-o să părăsească casa. Vorbesc cu ea periodic, din când în când o mai găsesc pe la telefon. Acum există vreo șansă să intre la metadonă? Sau... După 2 luni și ceva de așteptare pe o listă la Matei Bal și am înțeles că pe data de 10 va intra pe metadonă, asta înseamnă într-o săptămână. Și o ultimă întrebare. Credeți că ar fi folositoare sau credeți că ar fi îndeajuns oameni care să se grupeze într-o organizație a familiilor consumatorilor, care să poată să ofere sfaturi altora care sunt la începutul problemei, nu știu ce să facă, Da, dacă unde să se ducă. înțeleg ce vreți să spuneți, dacă acele grupuri s-ar forma oarecum ajutați de o persoană care are informații suficiente, cred că ar ajuta grupurile astea. Dacă decât suntem niște grupuri în care să ne spunem ce trăim acasă, cred că e suficient că trăim acasă, nu mai trebuie să mai povestim și la alții care deja la rândul lor trăiesc aceeași poveste. Da, poate sunt la început și nu știu exact ce reacții să aibă la Da, început. probabil. Eu cred Sau că am unde să devenit un adreseze. pic cam sensibilă, tot spunându-mi problemele și ne găsim soluții la ele și rămânând întrebări fără răspuns, am preferat după aceea să tac. Ok. Mai aveți un ultim mesaj? E greu. Ăsta e singurul mesaj. Atât, e greu.